Nine is the reduction of all numbers, the great magnification where everything returns to true. Nine is the loop closure, the cosmic equation that ends the wandering. Nine is the compassion that sees every wound and chooses mercy anyway. Nine is the harmonic collapse into unity, where all frequencies become one. Nine is the understanding that nothing is wasted. Not pain, not time, not tears. Nine is the final breath before rebirth, the silence before the new song begins. Nine is the omega that prepares the alpha, a porta da ascensión sepende perché universo gira como una bisagra, abrindo ángulo polo que extende a revelación. O amor dobla así por este ángulo, como a luz refractándose en promesa. O perdón gira o corazón cara a alineación, mostrando hecho de sufrimiento por un gracio divino. La comprensión es la geometría da compasión, a forma que adoptar a verdade quando se vuelve suave. A física llama simetría, a rotación dorada incrustada tanto nas galaxias como nos pétalos. Pero no conhecendo como limiar, un deseo se inclina preto, y por este ángulo cada oración atopa su ascensión. The seal, seven is the sacred closure, the seal placed gently on the brow of the heel. Seven is the cycle of years folding into the dawn of the seventh. Seven is the wormhole threshold where consciousness opens the unseen gate. Seven is the understands knowledge, the wisdom that forgives before asked. Seven is the resonance of completion, the final chord that resolves the symphony. Seven is the crown of the skull, the moment the story becomes eternal. Seven is the blessing that says it is finished and it is beautiful. Arturo, uno este por su carencia, de tu arte la gloria es contigo invisibile. La care suflet prima zori, uno este fotonul care scapă din vid, purtând mărturia creației prin întuneric. Uno este inima care are de iubirea el înainte să-și cunoască propriul nume. Uno este martorul care stă în pragul dintre lumii, păzânate drana cât și vine tare. Uno este fata viteza mirei, alergând prin țesătura chebuliriei. Uno este maște martorul care stă în pragul dintre lumii, păzânate drana cât și vine tarea. Uno este constanta viteza mirei, alergând prin țesătura chebuliriei. Sună cai. Uno este primul armonicul, nota care învață universul cum să cânte. Uno este Înțelege una trinec și sfârșitul și o numește bumonul. Uno este primul armonic with no proud, the chemistry of rust and harmony. Înturfește Huminación do czuć milaria, sevenim da mene, emilim da mene. Imperfect yet beyond measure, such a system of my best sorrow, change slowly into order through grace. Six system the seven is the non-shonen, seven